Un vers al unei poezii spune așa de frumos: când mă uit și-mi văd frăția cu care-s născut de sus, ah, mi-e dor de împărăția pregătită de Iisus. Fiți binecuvântați, dragilor, toți cei care în această seară ați ales să veniți în locul acesta. Mi-am propus, îi ziceam fratelui Ghiță când a venit la aeroport după noi, mi-am propus acum vreo 35 de ani să vin să vă văd. Și am pus gândul acela, dorința aceea, am pus-o într-un sertar. Eram undeva într-o bisericuță mică de la țară, comuna sau satul Șolomon, undeva în județul Sălaj, la periferie cu județul Cluj, și după ce am plecat de la biserică, ne-a dus un tânăr la el în familie, a cărui frate era plecat în Australia, și atunci am auzit prima dată despre voi, că i-ați învățat pe australieni să facă un lucru interesant. Și eu, cum i-am fost crescut și la țară, m-am gândit, măi, dar australienii ăștia n-au știut până au ajuns românii să facă caș de oaie? Ei, zicea tânărul acela, că australienii doar lasă mieii să sugă la oi, și mi s-a părut interesant și am zis, mă, cândva vreau să ajung și eu în Australia. Dar cum mi s-a părut imposibil la vremea aceea, am încuiat sertarul, am pus gândul acela acolo, și l-am mai deschis după ce am auzit că ați tratat-o frumos pe Naomi venind aici în locul acesta. Vreau să vă mulțumesc pentru ospitalitatea de care ați dat dovadă, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Am deschis sertarul și m-am uitat la gândul acela și am zis, ei, uite că vine vremea când va deveni și realitate dorința aceasta. Fiți binecuvântați de Domnul. Mă bucur să-l văd pe fratele Ionică, el a fost primul meu coleg de muncă, fratele Ionică Vasiu, în urmă cu 32 de ani, sub pensionul de la Metzingfeldkirchen. Acolo am lucrat preț de câteva zile împreună la un elvețian care și-a făcut o casă în zonă, i-am pregătit terenul pentru a semăna gazon. Apoi, cu ceva ani în urmă, l-am mai văzut pe la Feldkirchen, după care am înțeles că și-a luat zborul spre Australia. 50 de ani am crezut că zăpada și gradele minus fac echipă bună cu colindele, dar în această seară mi-am dat seama că și soarele și căldura fac echipă bună cu colindele. Dumnezeu să vă binecuvinteze! Nu doar zăpada, nu doar frigul, ci și soarele. Domnul să fie slăvit pentru aceasta. Am fost în această seară îndemnat să vă aduc un salut și vreau să vă citesc un salut pe care noi deseori îl folosim atunci când suntem plecați din biserica în care Dumnezeu ne-a rânduit cam de un an și o lună, îi spuneam fratelui, facem parte din biserica Kindberg, o localitate mititică, să zic eu așa, la poalele munților Semmering în Austria. De vreo două luni suntem mutați și în zona aceea și Dumnezeu ne-a așezat în bisericuța aceea și am ales ca, atunci când am început și noi să ne fondăm ca și biserică, am ales ca și salut. De fapt, nu noi am ales, ci Dumnezeu însuși a ales, pentru că noi am scris pe mai multe bilețele, mai multe saluturi și toate frumoase. Și am zis așa, care dintre ele să-l alegem, că este unul mai frumos ca celălalt? Și am tras la sort și Dumnezeu ne-a ales pentru biserica noastră următorul salut pe care vreau să-l citesc și cu care frații de la Kindberg vă salută plin de bucurie. Filipeni, capitolul 4, versetul 8, spune în felul următor: încolo, frații mei, tot ce este adevărat, tot ce este vrednic de cinste, tot ce este drept, tot ce este curat, tot ce este vrednic de iubit, tot ce este vrednic de primit, orice faptă bună și orice laudă, aceea să vă însuflețească. Și facă Dumnezeu versetul acesta să fie o realitate în viețile dumneavoastră, în viețile noastre de asemenea, și haideți să poposim doar la ultima parte a versetului care spune: orice faptă bună, aceea să vă însuflețească.
Și v-aș întreba în această seară, oare care este scopul pentru care ați venit la adunare? Care este motivul pentru care ați venit în locul acesta? Răspundeți-vă în inimile dumneavoastră fiecare. Găsim pe paginile Sfintelor Scripturi o biserică despre care Cuvântul lui Dumnezeu, cu regret, spunem, nu o dăm ca și un exemplu negativ, sau dacă o dăm ca și exemplu, o dăm ca noi să învățăm în această seară din experiența acestei biserici. Spune 1 Corinteni, capitolul 11, versetul 17, în felul următor. Vă dau aceste învățături, dar nu vă laud, spunea Pavel, pentru că vă adunați la oaltă, nu ca să vă faceți mai buni, ci ca să vă faceți mai răi. Oare să fie cuvântul lui Dumnezeu scris în versetul acesta să fie așa? Îl credem că e cuvântul lui Dumnezeu. Ei se adunau la biserică, auziți, vă adunați la oaltă ca să vă faceți mai răi. Mă gândesc în această seară, am venit în locul acesta ca să ne facem mai buni. Doamne, ajută-ne! Spunea Nicolae Iorga că școala cea mai bună este școala în care înveți cum se învață. Și pornind de la acest adevăr, aș vrea să vă spun că biserica cea mai adevărată este biserica în care înveți cum se trăiește. Și venind în locul acesta și vă apreciez, m-am uitat la dumneavoastră pe internet deseori, sunt abonatul dumneavoastră la canalul pe YouTube și atunci când încep programele voastre, sunt notificat și îmi spune biserica din port este live. M-am uitat la dumneavoastră și vreau să vă spun că m-ați silit să fac pe profesorul, deși nu sunt. V-am dat nota 10 la cântare, v-am dat nota 10 la rugăciune, v-am dat nota 10 la poezie, v-am dat nota 10 la tot ce am văzut, însă este un capitol la care nota mea nu vă ajută, și anume la purtare. Pentru că orice notă v-aș da eu, oricât de indulgent aș fi cu dumneavoastră, oricâte steluțe aș pune acolo la cei de 10 pe care vi pot atribui, nota mea nu vă ajută să ajungeți în Împărăția lui Dumnezeu. Haideți în această seară să ne gândim adânc la ceea ce Dumnezeu privește spre noi. Vreți să învățăm în această seară doar câteva gânduri, doar câteva cuvinte despre această parte finală a versetului, zice: orice faptă bună, aceea să vă însuflețească. Amin? Doriți lucrul acesta? Dar oare folosește la ceva bunătatea? Folosește la ceva să fim buni unii cu alții? Vedeți, dumneavoastră, nouă ne place și citim deseori atât de frumos din plângile lui Ieremia, capitolul 3, versetul 22. Citeți versetul 21, un verset mai înainte. Auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu? Iată ce mă gândesc în inima mea și iată ce mă fac să mai trag nădejde. Bunătățile Domnului nu s-au sfârșit. Îndurările Lui nu sunt la capăt, ci se noiesc în fiecare dimineață și credincioșia ta este atât de mare. Ne place ca Dumnezeu să fie bun cu noi? Ne place. Și întreabă Pavel pe romani, Romani capitolul 2, versetul 4, dacă nu dau greș, auziți ce spune cuvântul lui Dumnezeu acolo? Sau disprețuiești tu bogățiile bunătății în găduințe și îndelungei lui răbdări? Nu vezi tu, omule, că bunătatea lui Dumnezeu te îndeamnă la pocăință? Ne place ca Dumnezeu să se poarte bine și frumos cu noi. Dar întrebarea în această seară care aș vrea să ne punem noi fiecare, oare noi cum ne purtăm cu semenii noștri? Bunătate din partea lui Dumnezeu în viața noastră încape cât cuprinde. Dar oare în relația mea cu frații mei, cu surorile mele, cu cei din casă, cu partenerul meu,
cu copilașii mei, oare în relația aceasta mai încape bunătate? Să folosească la ceva bunătatea aceasta? Ce dă farmec unui om în inteligența lui? Avuțiile lui? Spune Solomon în Proverbe că ceea ce dă farmec unui om este bunătatea lui. Doamne, ajută-ne să fim niște oameni buni. Atunci când Saul și-a privit mantia și a văzut că îi lipsește un colț, știți ce i-a spus lui David? Citim 2 Samuel, capitolul 24, versetul 16. Când a sfârșit, 1 Samuel, capitolul 24, versetul 16, când a sfârșit de spus aceste vorbe lui Saul, a zis: glasul tău este, fiule David? Și Saul a ridicat ochii, a ridicat glasul și a plâns și a zis lui David: tu ești mai bun decât mine, iar eu ți-am făcut rău. Oare când s-a lămurit semenul meu cu mine că eu sunt mai bun decât el? Oare când s-a lămurit semenul tău că ești mai bun decât el și te-ai purtat mai frumos decât s-a așteptat cu el? Oare când s-a lămurit Dumnezeu că în inimile noastre este bunătate? Și întreba David și spunea: mai este cineva din casa lui Saul să mă port cu el ca o bunătate, cu o bunătate ca bunătatea lui Dumnezeu? Și mai era un Mefiboset, față de care David a arătat multă bunătate. Știți dumneavoastră, a citit în Scripturi acolo în Osea, pregătește rog 6:6, când oamenii din Israel se gândeau că îl impresionează pe Dumnezeu cu jertfele lor. Aduceau jertfe cu nemiluit, am spune noi, și se gândeau că dacă Dumnezeu privește înspre jertfele lor, Dumnezeu va fi impresionat. Dar auziți înspre ce a privit Dumnezeu și ce a spus prorocul atunci: căci bunătate voiesc, nu jertfe. Jertfele noastre sunt frumoase înaintea lui Dumnezeu. Și ceea ce putem să aducem noi ca jertfă lui Dumnezeu este ascultarea noastră. Dar înainte de aceasta spune Biblia că bunătate voiește Dumnezeu mai mult decât orice jertfă. Doamne, binecuvântă biserica din Părt cu multă bunătate. Este o cântare și care spune: bunătatea ta, Iisuse, Doamne Dumnezeul meu, ea mi-e cea mai dulce pernă de odihnă când mi-e greu. Ea mă scapă de încercare când mi-e sufletul apăsat și mă înviorează iarăși ca să alerg mai avântat. Doamne, binecuvântă biserica din Păr cu această bunătate dumnezeiască. Bunătatea nu poate izvorâ, știți decât de unde? Spune Galateni, capitolul 5, versetul 22, în felul următor, că roada Duhului Sfânt este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare. Și auziți ce mai este împletit aici? Bunătatea. Doamne, binecuvântă biserica din Păr cu această bunătate. Amin. Și vreau să închei dorindu-vă la modul cel mai sincer să vă preocupe lucrul acesta, să vă intereseze lucrul acesta, să fiți buni unii cu alții. Mai afișează, te rog, Efeseni, capitolul 4, versetul 32, care spune în felul următor: dimpotrivă, fiți buni unii cu alții, miloși, iertați-vă unul pe altul, cum v-a iertat și Dumnezeu pe voi în Hristos. Cum să fim, fraților? Să fiți buni. Doamne, ajută-ne! Apoi, Proverbe, capitolul 3, versetul 3, spune în felul următor: să nu te părăsească bunătatea. Doamne, ajută-ne să nu ne părăsească pe niciunul din locul acesta această calitate sfântă. Și probabil că veți spune: oare cum pot eu să mă port față de aproapele meu cu o bunătate astfel încât să-l impresionez?
Poate că unii din noi ne-am gândit că dacă am avea, multe avuții, am fi darnici cu cei din Africa. Am face acolo biserici, am face acolo școli, am face atâtea fapte bune dacă am avea un potențial mai mare. Cu ani în urmă, pe străzile Clujului se plimba un evreu care era însoțit de alți turiști și le-a spus în felul următor, zice, în prăvălia aceasta, eu, înainte de cel de-al doilea război mondial, zice, împreună cu soția mea făceam bomboane. Și cei de acolo care îl însoțeau l-au întrebat, păi zice, ok, făceai cu soția dumitale bomboane, dar soția dumitale zice, unde este? Și le-a spus, era evreu. Zice, am fost deportați și am fost trimiși în lagărul de la Auschwitz, dar înainte de aceasta, când eu cu soția mea făceam bomboane, cum copiilor le sunt dragi dulciurile, veneau la noi în magazin și nu era copil pe care să nu-l servesc. Și dădeam în stânga, dădeam în dreapta, dădeam la unul, dădeam la altul, la care într-una din zile zice soția mea, măi omule, nu faci bine ce faci, tu dai câștigul muncii noastre la toți copiii ăștia. Știți ce a spus evreul? Dragă, într-o zi bomboanele acestea vor vorbi. Și așa a fost. Poate te-ai gândit că n-ai bani să investești în lucrarea lui Dumnezeu și te-ai uitat la suma care o ai și ai zis, mă, e prea mică. Dar vreau să vă spun că Dumnezeu nu se uită la cât dai și avem exemplu în Scriptură, Dumnezeu se uită la ceea ce mai rămâne, la puținul acela care mai rămâne, pe acela îl binecuvintează Dumnezeu. Și zice evreul, a venit vremea când am ajuns în fața camerilor de gazare și stând acolo și tânguindu-ne, la un moment dat mi-am auzit numele strigând din gura unui ofițer și a spus pe nume și a zis, vino mai în față. Și l-a întrebat, domnule, mă cunoști? A spus acel ofițer și a spus, nu, domnule, nu te cunosc. Și s-a împlinit cuvântul pe care omul acesta l-a rostit nevestei lui și a spus, într-o zi bomboanele acestea, fie ele mărunte, fie ele neînsemnate, vor vorbi. Și a spus, domnule, eu sunt unul dintre copiii aceia la care dumneata îi dădeai bomboane și soția dumitale zice, nu era tare împăcată cu gândul. Eu sunt unul dintre copiii aceia, domnule, eu sunt aici ca să-ți scap viața. Și Dumnezeu i-a scăpat viața pentru că a știut să fie un om bun. Doamne, ajută-ne și pe noi să fim oameni buni. Doamne, pune noi dorința aceasta să ne purtăm cu semenii noștri cu o bunătate ca bunătatea Ta.